primul vlog cu GoPro Hero 9. Am ieșit să testăm puțin camera. Da. Am avut ceva dificultăți până în acest moment. Pot să zic că am avut dificultăți cu upgrade-ul de soft. Nu am reușit să-l fac de pe aplicația de pe telefon. Până la urmă eram decis să returnez camera dacă nu merge să fac upgrade la soft, pentru că softul se mișca puțin cam greu. Și până la urmă am reușit să-l fac manual. Am făcut update-ul la soft manual și meniul se mișcă mult mai fluid. Sunt de acord. Ești de acord, nu? Ce zici? Cum se vede? Cel puțin în ecranul din față ne vedem și noi. Sunt ciudat, obișnuită, da. Cu telefonul. Obișnuită cu telefonul. E destul de soare afară, deci stare curios cum o să se vadă imaginea și cum o să fie claritatea. O altă problemă pe care am întâmpinat-o este că nu vrea nici cum să se conecteze cu aplicația de pe telefon. Adică GoPro-ul se conectează, doar că nu reușesc să văd ce filmează GoPro-ul pe telefon. Nu reușesc să îi dau de cap. Dar poate o să-i dăm. Făcut update la aplicație. Poate o să-i dăm până la urmă de cap. Ideea e că i-am făcut și update și poate mai trebuie alt update. Nu merge, poate mai trebuie alt update, da. Ceva probleme, nu știu ce se întâmplă. Cu camera din mână, urmează să achiziționăm un trepied. Dar am vrut întâi să vedem cum filmează așa și care este stabilizarea. Vreau să mai adaug o problemă în momentul acesta de față. Deci ar avea probleme, are camera asta. Bine, nu să majore, dar da. O altă problemă a început să se încingă. Și cam simte la mână. Să vedem acum cât de tare se încinge, dacă se încinge așa de tare încât să nu mai poți ține în mână. Trebuie să iei trepied. Și da, trebuie să achiziționez un trepied. Încă indecis ce trepied să iau. Să iau acela mic de la GoPro sau altceva de pe Amazon. Încă nu sunt convins 100%, dar urmează să vedem. Pentru că o să trebuiască să achiziționăm un trepied. O să urmeze o plecare la Budapesta săptămâna viitoare. Da, spune la viitoare. Și abia aștept să văd cum o să fie filmarea. Sper, Claudiu, că o să facă vlog de acolo. Da, bineînțeles. Trebuie să facem vlog, mai ales cu GoPro-ul. Și abia aștept să văd cum să se vadă calitatea imaginii, na, cum o să fie, mai ales că e mult mai wild GoPro, ce puțin din ce am stat așa că a încercat Claudiu să vadă ce și cum. Și abia aștept să văd cum o să fie. Deci, cel puțin aici pe ecranul din față se vede destul de bine. Să vedem cum o să se vadă pe calculator. Sunt eu curios. Că pentru o cameră atât de mică este super mega wide. Adică are un unghi foarte mare. Da, între timp a început să se încingă un pic și mai tare. Setările care sunt în momentul acesta, avem așa 1080p60fps cu Hyper Smooth On. Deci avem stabilizarea On. Nu este boost. Atenție, mai are și cea boost. Aia o să o testăm într-un clip viitor. Ce s-a întâmplat? De ce râzi? Nu știam despre ce vorbești acolo. A, nu știi, ceva specificații tehnice ale camerei și am să dau oamenilor să știe cum filmăm și ce filmăm, pentru că are mai multe moduri de filmat, are de exemplu 4K, are 5K, 10K n-are. Din păcate, noi nu o să putem să filmăm foarte mult 4K și 5K, pentru că la editare moare laptopul și că e bătrân săracul, vă dați seama. Apelăm, dacă nu, la cei care au laptopuri mai bune. Dacă ne lasă, știți cum zic. Și o să filmăm și un 5K, dar astea mai târziu. Momentan noi, când o să plecăm în concediu, o să filmăm 1080 pe 60 de frame-uri, pentru că ocupă și spațiu mai puțin filmarea. Dacă ocupăm cardul repede, nu-i bine. 10 carduri după tine. Trebuie să iau 10 carduri după mine și eu am luat doar un card deocamdată. Mai dau eu unul. Hai să vedem așa ceva
imagini de pe aici, de pe stradă, cum se văd cu mașinile. O să fac un test de alergat. De ce? Vreau să alerg puțin să văd. O să transpir de numai, dar este destul de cald afară, dar... Hai să facem un test, să vedem. Să vedem cât de bună este stabilizarea. În momentul ăsta alergăm cu camera în mână. Sunt tare curios cum o să iasă pe calculator. Mâna mea se agită destul de mult. Zic că ajunge. S-a filmat, să vedem. Să vedem ce o să iasă. 2 hours later. Bine, și Luiza acum? Cam ăsta a fost vlogul de astăzi. Dar noi nu am spus ce facem acum. Ia spune ce faci acum. Noi mergem la Lidl, oameni voi. Mergem la Lidl și filmăm în timp ce mergem la Lidl, nu? Dacă tot am ieșit să tragem niște cadre. Care sunt ofertele de la Lidl? Mergem să vedem ce oferte sunt la Lidl. Hai că ai făcut mare reclamă acum pe vlog. Înainte să-i fac update, se încingea destul de tare, chiar foarte tare. De ce am vrut eu neapărat să fac update la cameră? Pentru că avea un mare bug. Adică în momentul în care stingeai camera, ea nu se mai aprindea până nu scoteai bateria. Și am ținut morțiș să fac acest upgrade, iar dacă nu mergea nici într-un fel, clar era retur la cameră. Se duce cam repede, mie așa mi se pare. Da, bateria se duce cam repede, dar na, n-avem ce face, o să trebuiască să mai achiziționăm încă o baterie, să nu avem probleme când filmăm. Mergem într-o destinație foarte faină. Da, urmează și o destinație foarte faină, nu vă spunem nimic încă, va fi surpriză. Partea cea mai faină va fi că o să trebuiască să merg din nou cu avionul. Și o să mă vedeți din nou eu acolo. O să-mi iau boxul de hârtie igienică acum. Mi-l pregătesc. Dacă n-ați văzut clipul prima dată cu avionul, neapărat trebuie să vă uitați. O să fie fain acum, o să mai ai emoții, o să vezi. O să fie super fain. Acum știi ce trebuie să faci. Exact. Nimic. Bun, cam ăsta a fost vlogul de astăzi. Am ajuns la Lidl. Am ajuns și noi la Lidl. Și dacă mai aveți ceva întrebări, nu uitați să le lăsați în secțiunea de comentarii. Eu am să încerc să mai fac clipuri cu GoPro și am să vă mai spun detalii despre acesta. Am să studiez și microfonul, să vedem cum se aude, dacă este nevoie de un microfon extern sau nu. Asta o să vedem mai târziu. Nu uitați să dați un subscribe dacă v-a plăcut clipul de astăzi și până data viitoare, numai bine!